Din 1985, în fotbal românesc se instalase o adevărată monarhie stelistă. Echipa din Ghenci a reușit să cucerească titlul 5 ani la rând. În 1989, în returul campionatului, Steaua și-a deschis drumul spre cununa cu lauri, după victoria obținută în Ghencea. Pe 22 martie, Steaua a învins cu 2-1 Dinamo după un meci teribil. Hagi a deschis scorul dintr-o lovitură liberă executată magistral în prima repriză. Actualul antrenor dinamovist, Ioan Andone, a egalat în minutul 75, dar Balint a adus victoria cu un gol înscris în ultimele minute. A fost partida arbitrată de Ion Crăciunescu, care i-a eliminat pe dinamoiștii Cămătaru și Vaișcovici. La finalul meciului, Ioan Andone și-a pierdut cumpătul și a făcut gesturi obscene în fața tribunei oficiale. Valentin Ceaușescu a decis suspendarea jucătorului. Capitanul dinamovist fiind salvat doar de intervenția bunului său prieten Marius Tăcătuș. Domnia stelistă se apropia de final. În campionatul următor, Dinamo reușind să cucerească titlul după ce și-a umilit rivala de viață chiar în Ghencea, într-un duel programat în luna septembrie a anului 1989. Mateuț a deschis scorul, iar apoi Răducioiu a ratat cu poarta goală în final de primă repriză. Echipa lui Mircea Lucescu și-a continuat lecția de fotbal și în partea a doua a jocului, prin goluri înscrise de Timofte și Cezar Zanfir. Într-un meci în care chiar Neruțu Sabău s-a enervat și a sărit la bătaie, iar Hagi a fost eliminat pentru un faul dur, Dinamo a învins cu 3-0.